Ea este Medea, o fată orfană. A ajuns la orfelinat în vârsta de 3 ani. Acum are 5 ani. Bună, drăguță! Cum te cheamă? Medea. Dă-te cu coană. Bună, drăguță! Cum te cheamă pe tine? Medea. Îmi pare rău, doamnă, dar am fost prima aici. Medea va fi a mea. Mai visează! Medea va fi a mea! Of! Nu știu cu cine să merg. Cum vrei să facem, dragă Medea? Am o idee. 24 de ore voi merge cu ea și 24 de ore voi merge cu ea. Ok, cu cine vrei să mergi prima? Cu ea. Ok, atunci eu o să mă duc acasă, iar voi o să vă puteți duce pe oriunde. Haide, draga mea, unde vrei să te duc? La înghețată. Ok, vrei să te iau în brațe sau vrei să mergi tu? Să merg eu. Ok, haide. Aceasta este mașina mea. Urcă. Unde să urc? În față. Nu cred că e bine în față. Atunci stai un pic. Gata, dragă? Ești gata să mergem? Da. Ok. Unde vrei să te duc? Ai zis? La înghețată. Ok. Haide să mergem la înghețată atunci. Hai un pic, că e un pic cam mult trafic astăzi. Așa, și ajungem imediat. Am ajuns. Haide, jos din mașină. Și haide să mergem înăuntru. Ce înghețată vrei să îți ia, mami? Ce Ciocolată? Ok, ia-ți tu una de acolo. Și haide să plătim. Poftim, doamnă. Haide, dragă, înapoi în mașină. Urcă. Acum o să mergem acasă la mine. Pe aici, pe sus. Și Abia aștept să văd casa. aceasta este casa mea. Wow! Are și pară? Da, sau nu știu. Stai să vedem, că am uitat casa. Haide, mergi înăuntru. Care-i camera mea? Vino după mine. Uite, este aici, în față. Asta este camera ta. Wow! Da? Ei! Ai peștișori. Ai măsuță de jucării, ai de toate. Mami o să se ducă să-ți facă ceva de mâncare, bine? Ok. Așa, hai să pregătesc ceva de mâncare pentru noua mea fiică. Poate aici pregătești ciorbă, niște mâncare. Nu știu, hai să vedem, depinde. O să-i fac mai multe feluri de mâncare. O să-i fac niște așa și niște așa. Între timp, în camera Medei. Ce distracție! Așa arăta camera Medeei
la un moment dat, după ce mama ei a plecat din cameră. Medea, scumpă, vină la masă! Copil! Haide, dragă, că se răcește mâncarea! Ia, vezi că se duce mami până în camera ta, bine? Ok. Medea, Doamne, iartă-mă, ce ai făcut aici? Am jucat! Medea, în momentul ăsta vii aici? Ce ai putut să faci aici? M-am jucat, am pictat. De unde ai avut tu atâtea vopsea? M-am asigurat că nu ai nimic aici. Tocmai de aceea nu ți-am lăsat nimic. Astea sunt de la orfelinat. În momentul ăsta te duci la colț. Bine. Și acolo să stai până termin eu curățenia. Of, nu știu cum ai putut tu să fii așa dezordonată, dar în fine. După câteva ore. În sfârșit am terminat și eu curățenia asta. Poți să ieși de la colț. Dragă, vezi că eu mă duc să-mi fac un duș, ok? Tu dacă vrei, du-te să te culci, că s-ar putea să fii obosită mâine. Noapte bună, dragă. Of, Doamne, cât de greu să sparg tot părul ăsta lung. Nu pot să cred așa ceva. Aoleu, cât de greu se spală. Sper că o să termin în 2-3 ore. Of. Unde-i baia? Intră. Am nevoie la baie. Dragă, nu pot să ies acum. Sunt în mijlocul dușului. Părul meu nici măcar până la jumate nu s-au dat. Am nevoie la baie. Unde să mă duc în altă parte? Nu știu, dar acum nu pot să te las aici. Îmi pare rău. Nu. Trebuie să mă duc la piscina. Gata, în sfârșit. Și A lăsat mama. dragă, ce cauți aici? Aoleu, du-te și dormi acum. Haide. Mama, e cam merea. Hai să vedem și următoarea zi cum va fi cu următoarea. Of, în sfârșit am terminat și eu dușul. Să mă duc să mă bag în pat. Sting lumina și mă bag la somn.
A doua zi. Târ, dragă, haide! Oh, ce se aude? Oh, wow, a venit... Aoleu! Dragă, trezește-te! Ai venit să iei copilul cu noaptea în cap? Ce e în capul tău? În capul meu sunt multe lucruri, dar nu ce ar trebui să fie în al tău. Tata. Aoleu, ce jignitoare poți să fii! În fine, du-te la casa aia atât de săraci și să ai grijă de fiica ta care va fi a mea în curând. Of! Haide, dragă, trezește-te, fă-ți bagajul și haide. Fă-ți bagajul. Fă-ți bagajul. Bip, bip, așteaptă un pic, cucoană. Aoleu, dragă, haide. Haide, dragă, că s-au strâns toți nebunii în fața aici. Bine, imediat, mă duc să-mi iau program. Și să nu cumva să te mai prind pe la casa mea la ora 2 dimineața. Of, ce negativist. Nu-mi pasă. Aoleu. Haide, micuță, urcă în spate. Pa! Ne vedem altă dată, când vei fi copilul meu, nu al săracei ăsteia. Pa! Ok, dragă, acum vom merge acasă. Abia aștept să văd care-i casa. Aceasta este casa. Wow. Are poartă. Aici, înăuntru. Are o bucătărie, un pătuț aici și un pătuț aici, exact ce ne trebuie. Aici voi dormi eu, iar acolo tu. Mie îmi place mult. Da, bebe, dar este foarte abrupt pe aici și nu vreau să pici, de asta dorm eu aici. Ok. Acum, unde vrei să te ducă mami azi? Vrei să mergem la parcul de joacă? Ok, haide să mergem. Urcă. Și hai. Deschidem ușa. Aoleu, nu merge să deschid ușa. Stai un pic, bebe. Așa. Deschidem, trecem și închidem. Acum vom merge în parc. Aoleu, a luat benzinăria asta foc. Oricum, era de foarte mult timp aici. Aoleu, ce-au pus oamenii ăsta peste tot? Aoleu, ce oraș, în ce oraș ne-am mutat și noi. Așa, mergem frumos pe aici. Și asta ajungem imediat. Parcăm aici. Și poți să te duci să te distrezi. Tata. Mami o să te aștepte, bine? O să stea aici. Alo, bună Ianis, ce faci? Nu, sunt cu fiica pe care aproape o adopt în parc. Da, dacă vrei ne putem întâlni mai târziu, dar acum nu pot. Pentru că trebuie să stau cu ea în parc. Da, vreau să te cunoască. Bine, o să vin mai târziu acasă. Ne întâlnim acasă la mine, bine? Bine, haide, pa! Pa! Dragă! Ia vină un pic la mami. Haide, vino. Mami vrea să cunoști pe cineva. Pe cine? Pe soțul meu. O să mergem mai târziu acasă și o să îl cunoști, ok? Ok. Dar deocamdată mai joacă-te un pic când mai stă mami un pic aici, relaxată. Mami se urcă un pic pe aici, așa. Și aici o să stăm până
o să vină tatăl tău. Bine zis. După câteva ore. Târ. Alo? Da, Ianis. Eu sunt aproape la tine, vii? Cu fiica noastră? Da, haide. Pa. Dragă, unde ești? Mama, m-am lovit. Unde ești? Of, bebe! Ce ai făcut? M-am împiedicat. Hai de sus. Așa, haide în mașină. Ce rapidă ești. Haide să mergem. Bebe, în spate. Atu. Gata? Da. Întreb, mai aveți un copil? Știi că ai picat din mașină, nu, bebe? N-am picat. În fine. Eu sunt în mașină. Ok. Nu mai avem niciun copil. Ești primul nostru copilaș. Dar nu știe dacă voi fi al tău sau al ei. Da, dar eu sper să rămâi cu mine. Poftim, bebe? Cum o chemă pe cealaltă fată, dacă știi? Pe cealaltă fată o chema Ana, iar pe mine mă cheamă Mariola. Avem timp să plăci. Bună, Ianis! Bună! Haide, intră pe poartă! De ce stai în fața porții ca un milog? Bebe, du-te și cunoaște-l pe Ianis. Mi-e frică. Unde este? Bună, micuțo! Ce faci, micuțo? De ce te ascunzi? Bebe, nu te mai ascunde, e tatăl tău. Bună, Ianis, ce faci? Uite bine. Da, ea este fiica noastră. Ce drăguță e. Haide, vină la tati. Ubi! Îți place, bebe? Mergem în casă? Da. Ok, haide. Poftim. Vrei să-și citesc o carte? Poftim? Vrei să-și citesc o carte? Nu. Vrei să dormi? Da. Bine, noapte bună. Haide, Mariola, vino! Imediat, așteaptă și tu un pic, Ianis, că nu poți să mă miști ca Spiderman. Bine acum! Of! Deja v-ați dus în casă, pe mine nu m-aș așteptat pe bune. Noapte bună, micuță. Aolo, Ianis, zici că ești un porc. Noapte bună. A doua dimineață. Bună dimineața, haideți toți sus, astăzi e ziua cea mare, mergem să vedem pe cine va alege micuța noastră. Haideți repede afară în curte să mergem. Ok, dragă, e somn. Acum vin. Hai, Ianis, condu tu, bine. Da, un pic că nu merge mașina. Stai un pic să o descui. Gata, am descuiat mașina. Bine, descuie porțile. O să le descui. Aoleu, nu mai știu să conduc. Știi ceva? Ia condu tu, Mariola. Bine, conduc eu. Hai, urcă, că trebuie să ne întâlnim cu mama. Dar stai că eu nu pot să vin. Trebuie să te duci tu singură, eu nu pot să vin.
fetelor! Pa! Haide să mergem, dragă, dacă tati nu poate să vină. Ok, hai să mergem. Aoleu, dar asta nu se mai stinge odată, o să se inunde. Au venit pompieri, ok. O să mergem acum la orfelinat. Aoleu, poliția, nu știți să conduceți? Doamne ferește, ce s-a întâmplat cu poliția din Brookhaven. Ok, văd că mama cealaltă nu a ajuns, o să așteptăm aici. Dacă vrei cât o așteptăm, poți să te duci la joacă. Eu o să o aștept aici. Așa, haide să merg, căci mai este puțin și trebuie să plec. Da. Așa. Trebuie să mă duc la acea convenție. Pentru fiica mea. Bip, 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 aoleu, ce mașină am. Poliția! Doamne, ce prost conduce asta din Brookhaven, poliția din Brookhaven. În fine, o să... Așa. Hai să mergem. Cât mai durează? Așa, hai să mergem. Că ajung acum, mai dau o stradă și am ajuns. Aoleu! De ce dau toți oamenii peste mine? Oh my god. Gata, am ajuns. Haideți la conferința aia odată. Unde e mama ta, Medea? Nu știu. Uite, o vine acum. Gata. Deci, hai să vedem. Pe cine vei alege, micuțo? Eu voi alege pe tine. Și nu cred! Cum poți să faci așa ceva? Ți-am dat tot ce ți-ai dorit și tu o alegi pe asta? Deoarece tu m-ai pedepsit. Pentru că m-am jucat în camera mea. Păi și vina mea că a trebuit să fac 2 ore curat în camera ta, deoarece ai vopsit vopsea. La baie. Aia e din cauza părului meu, aia nu e vina mea. Of! Așa pe ea o aleg. Aoleu, ce concurs de ratați, o să plec de aici. Of! Yay! Acesta a fost finalul acestei povești. La revedere!